Fulgeră! La bun mai mere unul! Pică componentele cacofonie! Sunet de fulger! Motorul merge perfect, dar de data asta mi s-a stricat capota. Hai dracu talent! Bună seara, mă prostituiesc pentru 3 km de drum. Cri, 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 cri. No, hai, fie 2 pentru voi. Din nou cri, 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 cri. Și ridică sprânceana. Am o fută Dumnezeu, 10 fie pentru voi. A, 10! Băga mi-aș pula în coile tale. Bă, credeam că eu sunt prost. Ghiciți care capăt vreau să mi-l bag în pizdă. Ai grijă că m-am spermat acolo. Suci pula. O bine, suc pula. Dar eu o fut pe măta. Singurul lucru care te-ar fuge și pe tine e o greblă. Bă, Javră, ți învârt anusul cu grebla. Pula mea e mai rotundă decât freza ta. Taci în pula mea de ochelarist, toți ăștia cu ochelari retardați. Dar mai taci în pula mea tot cu coile tale ești în gură. Nu m-a figurat că la propriu la măta în gură. Te-a făcut, mă? Ce pula mea, ești paralizat pe o parte? Tu te arată mușchii la măta cu călarule. Bă, așa muie nu mi-a mai dat numai Dumnezeu când m-am născut.